Bine ați venit la o nouă întâlnire în cadrul Bisericii Vox Domini. Suntem încă în acest format online, dar am vrea să ne putem conecta atât cu Dumnezeu cât și unii cu alții și să fim aproape, să ținem aproape. Este biserica Lui, suntem familia Lui, îl putem cinsti oriunde am fi. Și pentru aceasta aș vrea să vă invit să ne închinăm înaintea Domnului. Am vrea să contribuim la rugăciunile înălțată de mulți și de întreaga comunitate pentru problemele pe care le avem și ca și țară și ca și comunitate. Aș vrea să continuăm acest periplu al descoperirii cine este Isus, portretul acesta extraordinar al Fiului lui Dumnezeu, uitându-ne în Evanghelia după Marcu. Mesajul va fi unul intens, unul provocator, poate una dintre cele mai puternice critici pe care Isus o aduce conducătorilor, poporului lui Dumnezeu, care ar fi trebuit să asculte și să trăiască cu fidelitate cuvântul lui Dumnezeu. Și apoi o să avem anunțurile finale și invitația la rugăciune. Haideți să urmărim. Iubirea ta este atât de mare, plină e inima mea, să te cunosc în a ta splendoare, este dorința mea. Iubirea ta este atât de mare, plină e inima mea, să te cunosc în a ta splendoare, este dorința mea. Roa zorilor, bezna nopților, înălțim de munți și în adânc de mări, până la marginile pământului, se vede bunătatea lui. Dona minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Dona minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Iubirea ta este locul din care vreau să văd lumea mea și viața mea, să-ți aducă onoare, găsește-ți plăcerea mea. Iubirea ta este locul din care vreau să văd lumea mea și viața mea, să-ți aducă onoare, găsește-ți plăcerea mea. Roa zorilor, bezna nopților, înălțim de munți și în adânc de mări, până la marginile pământului, se vede bunătatea lui. Dona minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Dona minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Istoria ai schimbat, când ai răscumpărat, trecutul e îngropat și toate sunt noi. Istoria ai schimbat, când ai răscumpărat, trecutul e îngropat și toate sunt noi. Puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Dona minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Dona minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Dona minunilor, puternic creator, tu spui doar un cuvânt și totul e nou. Istoria ai schimbat, când ai răscumpărat, trecutul e îngropat și toate sunt noi. Istoria ai schimbat, când ai răscumpărat, trecutul e îngropat și toate sunt noi.
Vreau să vă citesc un verset care pentru mine a fost foarte încurajator săptămâna asta. Tu mă încojori pe dinapoi și pe dinainte și spui mâna peste mine. Amin. Haideți să mulțumim lui Dumnezeu că El își pune mâna peste noi, peste viața noastră, peste viitorul nostru. Și vreau să vă mai citesc un verset care mă face fericit astăzi, să văd biserica împreună adunată, să putem lăuda pe Domnul și să putem să ne închinăm zi de dimineață și să îi dăm slavă și onoare Lui. Dar eu voi cânta puterea Ta, dis de dimineață voi lăuda bunătatea Ta, căci ești un turn de scăpare pentru mine, un loc de adăpost în ziua necazului meu. După următoarea cântare, aș vrea să vă invit să intrăm într-un moment de rugăciune și cine va dori să se roage cu voce tare, o să fie un microfon aici și îl voi invita să vină în față să se roage. Până atunci, haideți să cântăm următoarea cântare. Ești aici, Zbăvitorul, Atotputernicul, Tu ești lumina, Doamne, în întuneric. Doamne, Tu ești Dumnezeu. Amin. Cerul ai deschis, eu mă închin, ești aici, să faci tot ce-ai promis, eu mă închin, ești aici, prezent prin Duhul Sfânt, eu mă închin, ești aici, simțim puterea Ta, eu mă închin, Tu ești izbăvitorul atotputernic, Tu ești lumina în întuneric, Doamne, Tu ești Dumnezeu. Tu ești izbăvitorul atotputernic, Tu ești lumina în întuneric, Doamne, Tu ești Dumnezeu. Ești aici, vrei să ne atingi, eu mă închin, ești aici, vii de suflete, eu mă închin, ești aici, simțim prezența
ești cu mine. Chiar și atunci când nu simt, ești aproape. Știu că lucrezi, Doamne. Știu că lucrezi, Doamne. Chiar și atunci când nu văd, ești cu mine. Chiar și atunci când nu simt, ești aproape. Știu că lucrezi, Doamne. Știu că lucrezi, Doamne. Chiar și atunci când nu văd, ești cu mine. Chiar și atunci când nu simt, ești aproape. Știu că lucrezi, Doamne. Știu că lucrezi, Doamne. Chiar și atunci când nu văd, ești cu mine. Chiar și atunci când nu simt, ești aproape. Știu că lucrezi, Doamne. Știu că lucrezi, Doamne. Izbăvitorul, atotputernic, Tu ești lumina în întuneric. Doamne, Tu ești Dumnezeu. Tu ești izbăvitorul, atotputernic, Tu ești lumina în întuneric. Doamne, Tu ești Dumnezeu. Tu ești Dumnezeu. Tu ești Deuteronom 31:8 spune: Domnul însuși va merge înaintea ta, El însuși va fi cu tine, nu te va părăsi și nu te va lăsa, nu te teme și nu te înspăimânta. Amin. Vă invit să cântăm împreună următoarea cântare care spune: Știu cine mă conduce și e de partea mea, armate întregi de îngeri stau sub comanda sa, Cel ce mi-e prieten domnește în veci pe tron, El e mereu cu mine, Domnul oștirilor. Este unul singur care este Domn puternic, este credincios și astăzi este împreună în mijlocul nostru. Haideți să-L lăudăm împreună. Îți cânt din zor de zi, chiar dacă noaptea e grea, eu văd lumina ta. Cum să mă tem? Dușmanul l-ai slobit, e sub picioare învins, mi-e sabie și mi-e scut, chiar în necaz de cum să mă tem?
Da, eu cred în azi din darul, căci moartea era învins. Domnul meu e viu, Domnul meu e viu, Domnul meu e viu, Domnul meu e Știu că Iisus m-a salvat, păcatul El mi-a spălat. Da, eu cred, da, eu cred. Rușinea El mi-a luat, durerea mi-a vindecat. Da, eu cred, da, eu cred. În azi din darul, căci moartea era învins. Domnul meu e viu, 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 Domnul meu e viu. Mi-ai luat povara, mă înalt spre cer și bucuros te înălțim, aștept venirea ta. Domnul meu e viu, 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 Domnul meu Bun venit la o nouă întâlnire în cadrul Bisericii Vox Domini, în formatul acesta online. Și suntem în seria aceasta a Evangheliei după Marcu, cu întrebarea retorică pe care o pune Iisus: cine ziceți voi că sunt eu? Și am încercat de-a lungul acestei serii să răspundem la ea, să ne uităm din diferite fațete, din diferite unghiuri, la cine este Iisus, la ce spune Marcu despre cine este Iisus. Și ne-am uitat pentru început la ideea de Mesia, de cel care este trimisul lui Dumnezeu, cel care reprezintă pe Dumnezeu și care vine și are un mesaj pentru poporul lui. Ne-am uitat și la mesajul lui Iisus, acela inițial: pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Și ne-am uitat la faptele mărețe pe care le face, cuvintele deosebite ale Domnului Iisus și faptele acestea care au creat uimire, au stârnit laude, apreciere, dar și opoziție și critică. Și de asemenea ne-am uitat la natura aceasta împărăției. Iată că împărăția este între voi. Veniți, intrați. Ne-am uitat la ce înseamnă această stăpânire a lui Dumnezeu între noi, ce înseamnă conducerea lui, ce înseamnă adevărul lui, care sunt așteptările lui Dumnezeu de la noi, rodire, această perseverență în a rămâne pe cale. Și în ultimul mesaj ne-am uitat la începutul poporului lui Dumnezeu. Ce spune Hristos despre oamenii care vor popula această împărăție? Și surprinzător am văzut că mesajul lui se adresează slăbiciunilor noastre, păcatelor noastre. Dacă vrem să fim în împărăție, atunci trebuie să ne recunoaștem slăbiciunile. El vine să ne ierte. Așa începe intrarea în împărăție. Și apoi continuă cu a îndeplini voia lui Dumnezeu în tot ceea ce este bine. Astăzi, împreună cu Sandu, am vrea să explorăm puțin mai mult un aspect al acestei invitații a lui Hristos. Veniți la mine sau intrați în împărăție.
Pentru că avem, probabil, blocaje, părerile noastre și rezistăm acestei chemări. Găsim soluții, subterfugii, scurtături, încât să evităm această chemare a lui Hristos. Și astăzi Hristos are un alt cuvânt care spune ați desfințat frumos sau ați desfințat cuvântul lui Dumnezeu. Și am vrea să ne uităm la noi, la comunitatea evanghelică, la noi la biserică, la noi personal, să vedem unde intrăm în coliziune cu voia lui Dumnezeu, cu adevărul lui Dumnezeu. Și de aceea aș vrea să-l întreb pe Sandu și să putem dialoga. Ce ne atrage atenția Iisus în contextul acesta? O fi un popor al lui Dumnezeu, Hristos care vine în mijlocul nostru. Unde putem fi vulnerabili să ne închidem urechile, să nu vrem să vedem, să nu vrem să răspundem adevărul lui Dumnezeu și chiar să îl deformăm, să îl pervertim, să îl schimbăm pentru binele nostru. Unde poate comunitatea sau unde a putut poporul din vremea respectivă, poporul lui Dumnezeu să facă acest lucru, să primească această critică din partea lui Iisus. Ați desfințat cuvântul lui Dumnezeu. Capcanele în care putem cădea sunt similare cu capcanele în care a căzut poporul lui Dumnezeu, poporul Israel, de-a lungul timpului. Iisus vine și de data aceasta, cum ai spus în unul din mesaje, vorbește ca unul care are autoritate, care de fapt este autorul tuturor lucrurilor și a ideilor despre care se poate vorbi. Și deci poate să demaște foarte bine, foarte clar păcatele sistemice de data asta, că vorbim despre păcatele unei națiuni sau ale unui popor, unui grup etnic. Și dacă asta facem astăzi, răspunzând la întrebarea cine ziceți voi că sunt eu, Iisus este unul care demască eșecul poporului bun ales de Dumnezeu, poporului sfânt ales de Dumnezeu, de a face ceea ce Dumnezeu a dorit dintotdeauna să facă cu întreaga omenire. Pentru că să nu uităm, Israelul fusese ales de Dumnezeu în urma eșecului omenirii în Adam, nu? De a face ce a fost menit să facă și a fost ales pentru a readuce omenirea acolo unde Dumnezeu și-a dorit să fie dintotdeauna. Și anume într-o relație atât de bună încât Dumnezeu să locuiască în mijlocul oamenilor. Asta s-a rupt în grădina Eden. Adam a spus, nu doresc să locuiesc cu tine. Pot să mă descurc singur, pot să am planurile mele pentru viața mea și tu cu ale tale, Dumnezeu, pe fereastra dezinteresului, postmodernismului, interesului pentru estetic în loc de etic, nu? Dumnezeu alege Israelul pentru a reface, pentru a prezenta într-un univers mic ceea ce a vrut să facă cu tot universul. Când Iisus vine, după ce fusese profețit, după ce fusese așteptat, visat, după ce generații s-au rugat, gândiți-vă că trecuseră 400 și ceva de ani, nu? De la Maleahi, nu? Revelația lui Dumnezeu. Daniel are o profeție despre Fiul omului și e o cifră acolo, 490 de ani. Și pe vremea lui Iisus erau oameni care numărau, ca și noi, cum există în evangelicalismul modern preocuparea pentru sfârșitul tuturor lucrurilor și când va fi X și Y eveniment și ce înseamnă COVID-ul și unde se încadrează cu tare eveniment politic în toată descrierea din Apocalipsa și așa mai departe. Erau oameni care îl așteptau pe Iisus. Și vine Iisus. Și când vine Iisus, găsește o bună oară ipocrizie. O ipocrizie din aceasta generalizată, care pornește de la liderii religioși, care pornește de la centru, de la templu, de la marele preot. Nu? Dacă ne uităm la finalul vieții lui Iisus, cu cine este tovarăș marele preot, care, nu, data trecută am vorbit despre păcătoșii și vameșii. Marele preot incrimina păcătoșii și vameșii, iar el era prieten cu puterea romană la vârf. Nu? Și Iisus demască asta, spune în Marcu, în capitolul 7,
El le-a răspuns celor care îl provocau, liderilor religioși, ipocriților, bine a profețit Isaia despre voi, așa cum este scris, poporul acesta mă cinstește cu buzele, dar cu inima lui este departe de mine. Degeaba, însă mi se închină ei, dând ca învățături niște porunci de ale oamenilor. Voi, lăsând porunca lui Dumnezeu, țineți strâns tradiția oamenilor, care cuprinde spălarea urcioarelor și a cărnilor și multe alte lucruri de felul acesta pe care le faceți. Apoi le-a zis, și ați respins frumos, într-un mod estetic atractiv, într-un mod din punct de vedere al pioșeniei atractiv, din punct de vedere al religiozității atractiv. Voi ați respins, ați ambalat frumos această rebeliune față de porunca lui Dumnezeu ca să păstrați tradiția voastră. Discuția asta are loc la o provocare. Ucenicii vin, oameni simpli, nu foarte religioși unii dintre ei, și se apucă să mănânce fără să treacă prin ritualul spălării mâinilor, care era un ritual. Nu era spălare, așa cum facem astăzi pentru igienizare, ci era luai apă și o lăsai să curgă până pe coate și ia că te erai spălat și puteai să mănânci. Din punct de vedere religios erai spălat, erai curat, ritualic erai unde trebuie. Și este atacat Iisus. Ucenicii tăi, uite ce fac. Cum poți tu să fii un rabi adevărat dacă permiți ucenicilor tăi să facă asta? Și Iisus spune, voi ați păstrat tradițiile voastre, spălați și ulcioare și când veniți din piață vă îmbăiați complet și așa, dar ați desființat frumos, ați respins frumos porunca lui Dumnezeu. Și le dă un exemplu despre cum fac ei asta. Căci Moise a zis, cinstește-i pe tatăl tău și pe mama ta, și cel ce își vorbește de rău tatăl sau mama să fie pedepsit cu moartea. Însă voi ziceți, dacă un om spune tatălui său sau mamei sale, orice ajutor ai putea primi de la mine este corban, adică este deja dedicat ca dar lui Dumnezeu, pe ce nu-l mai lăsați să facă nimic pentru tatăl sau mama lui și desfințați astfel cuvântul lui Dumnezeu prin tradiția voastră pe care o răspândiți și faceți multe alte lucruri de felul acesta. Deci desființarea cuvântului lui Dumnezeu are loc prin ipocrizie, are loc prin viclenia și malițiozitatea cu care îl tratează pe Iisus și cu care au tratat și pe ceilalți profeți, cu care l-au tratat pe Ioan Botezătorul și profeții dinainte. Și Iisus evidențiază, scoate la iveală asta atunci când saducheii, care nu credeau în înviere, vin și pun o problemă aparent de nerezolvat. Învățătorule, îi spun ei, după ce au observat cum Iisus respinge ipocrizia fariseilor, spun, Moise ne-a scris, dacă fratele cuiva moare și lasă în urmă o soție, dar fără să lase vreun copil, fratele lui să o ia de soție pe văduve și să ridice un urmaș fratelui său. Erau deci 7 frați. Primul și-a luat o soție, dar când a murit n-a lăsat niciun urmaș. Al doilea a luat-o de soție pe văduvă, dar și el a murit fără să lase vreun urmaș. Așa s-a întâmplat și cu al treilea și niciunul dintre cei 7 n-a lăsat un urmaș. La urmă, după ei toți, a murit și femeia. La înviere, pentru că tu spui că este înviere, când vor învia? Când vor învia, soția căruia dintre ei va fi ea? Căci toți 7 au avut-o de soție. Iisus le-a zis, oare nu vă rătăciți voi tocmai pentru că nu cunoașteți nici Scripturile, nici puterea lui Dumnezeu? Deci era malițiozitate, era viclenie, era ignoranță față de cuvântul lui Dumnezeu și față de puterea lui Dumnezeu. Ei, lăsând la o parte că povestea pe care o prezintă ei este neverosimilă. E greu, nu întâlnești o rundă de 7 frați și da, legea leviratului asta cerea ca fratele, dacă moare unul dintre frați, celălalt să ridice un urmaș, să păstreze numele și, locul familiei respective, în trib, în genealogia tribului. Dar e o poveste greu de crezut. Mă gândeam la asta, aici sunt deja și câteva motive pentru care poți să ajungi. Tu ai spus că lucrul acesta nu se întâmplă ușor, nu se întâmplă într-o zi. Genul acesta de ipocrizie, genul acesta de a respinge, de a desfința cuvântul lui Dumnezeu. Mă gândeam, cum poate să ajungă un popor al lui Dumnezeu care are revelația, care Dumnezeu s-a manifestat, Hristos se manifestă, așa cum spui tu, vii să-L recunoști și odată că nu-ți dai seama unde ai ajuns, deci nu-ți dai seama cât de departe ești de adevărul lui Dumnezeu, nu-ți dai seama că l-ai desfințat. Și apoi când auzi lucrul acesta, te împotrivești și mai mult.
îl respingi, cauți să complotezi ca să-l poți distruge, să-l elimini, devine un rival, ceva care trebuie îndepărtat. Deci, ce anume ar trebui să facem încât să nu ajungem la genul acesta de distanțare, de separare de Cuvântul lui Dumnezeu pe care îl slujim, pe care îl citim, că același lucru, ei citeau în fiecare zi, îl citeau în fiecare sabat, noi facem la fel. Și ai spus la început că suntem pasibili să avem astfel de goluri, de slăbiciuni și noi astăzi. Deci ce am putea face, chiar dacă mai continuăm alte motive, dar ce am putea face să nu ajungem acolo și după ce am ajuns sau suntem confruntați cu o astfel de concluzie că desfințăm, că schimbăm, că manipulăm, că denaturăm Cuvântul lui Dumnezeu, să ne oprim și să spunem, hai să o iau, hai să vedem ce se întâmplă, hai să vedem cum să mă schimb, în loc să las că-ți arăt cine-i șeful. Mecanismul prin care se ajunge aici este suficient de transparent, ușor de observat în Scriptură. De îndată ce omul uită cine este centrul universului, de îndată ce omul uită care este sensul istoriei create de Dumnezeu, se focalizează pe sine. De îndată ce uită că i s-a făcut și ni s-a făcut onoarea fantastică de a fi invitați într-o misiune sacră, sfântă, singura misiune pentru care este făcută istoria, aceea în care Dumnezeu dorește să fie înconjurat de oameni, de cât mai mulți oameni. Și Iisus asta spune, când Fiul omului va fi înălțat, în momentul de maximă durere și de maxim întuneric în universul ăsta, va atrage la sine pe toți oamenii. Asta este misiunea, pe scurt. Ei, dacă și ni se întâmplă că venim la Hristos, venim la Dumnezeu, ne deșteptăm, ne luminăm la un moment dat și se întâmplă de multe ori asta pe fondul unor nevoi ale noastre. Dumnezeu ne răspunde, Dumnezeu ne întâmpină, ne iese în față. Da, și Dumnezeu se lasă numit după astfel de împlinire ale nevoilor. Dumnezeu care te vindecă, Dumnezeu care te vede. Vedem în Vechiul Testament foarte multe exemple din astea. Dumnezeu care poartă de grijă. Da, Dumnezeu acceptă să fie numit în relație cu împlinirea nevoilor noastre. Însă, gloria Lui, slava Lui, spune El, nu o va împărți cu nimeni. Și care este gloria Lui? Gloria Lui este să-și țină cuvântul Lui, cuvântul Lui care spune, vreau să locuiesc cu oamenii, de la Genesa până la Apocalipsa. Care este declarația în ultimul capitol? Care este invitația îngerului către Ioan? Iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii. Ei, de îndată ce uităm despre misiunea aceasta a lui Dumnezeu și a poporului lui Dumnezeu de a împlini misiunea, sigur că Dumnezeu care mă vindecă devine medicul personal, Dumnezeu care mă vede, Dumnezeu care mă ascultă, care îmi poartă de grijă, devine un valet personal. Și de câte ori am nevoie, mă rog lui și dacă se întâmplă să nu-mi răspundă, chiar mă pot supăra de-a binelea și să-l părăsesc o vreme sau de tot. Și am văzut și vedem în jurul nostru astfel de comportamente, la nivel individual, la nivel comunitar. De îndată ce Dumnezeu nu mai răspunde așteptărilor mele, de îndată ce în durerea prezentului Dumnezeu nu intervine, atunci căutăm o altă soluție, o altă variantă și uneori varianta răzvrătirii și îndepărtării de Dumnezeu pare mai atrăgătoare decât varianta agoniei și zbaterii după răspunsuri și... Da, deci ai punctat foarte bine și cred că acesta este un motiv important, acesta de a ne defocaliza de pe Dumnezeu și cuvântul Lui și a ne pune pe noi în centru. Da? Deci dacă Dumnezeu ne invită și are cuvântul, noi ar trebui, așa cum Iisus invită ucenicii, cine vrea să fie ucenicul meu, atunci trebuie să renunți la tine, să-ți iei, să-ți asumi crucea și să vii după mine. Deci există o reorientare de la noi, me, myself and I, de la cât de important sunt eu, la Doamne, cât de important ești Tu. Și da, acesta este un proces. Deci nimeni nu este perfect, nimeni când aude prima chemare a lui Hristos, gata, renunță la orice, la tot și îl urmează fără niciun alt atașament. Nu, este un proces treptat, dar se vede că ne mutăm de la mine, de la plăcerile mele, dorințele mele, la, Doamne, și nevoile mele și dorințele mele, dar nevoile Tale sau planurile Tale sau împlinirea Ta. Deci acesta este un lucru care ne păzește de genul acesta de a
lua ceea ce ne convine din cuvântul lui Dumnezeu, din ascultarea de Dumnezeu și a face interes personal. Ce nu ne convine, ce nu ne place, ce este dificil, asta nu este pentru mine și atunci găsesc motive să las deoparte. Ok, te rog, ce altceva scoate Hristos în evidență ca și păcat sistemic, ceva care nu numai persoană, ci comunitate, ne poate îndepărta, ne duce pe un drum care este departe de Dumnezeu și când este cazul, nu-L mai recunoaște nici pe Hristos, nici pe trimisul Lui, nu mai știm cine este. În povestirea sau pericopa despre scoaterea vânzătorilor din templu, îl vedem pe Hristos reliefând confuzia și mercantilismul. Mână în mână, odată confuzia vis-a-vis de scopul acelui loc. Dacă citim textul respectiv, Iisus intră acolo și noi care am citit Vechiul Testament, intră în templu și găsește piața. Care am citit Vechiul Testament, am citit zilele astea dedicarea templului de către Solomon. Solomon face multe lucruri acolo care nu erau neapărat prevăzute de Dumnezeu, dictate de Dumnezeu. Moise face exact după ce planul văzut pe munte, după ce a arătat Dumnezeu, Solomon își permite niște libertăți artistice. Și, ok, nici templul lui Solomon nu mai exista, acum avem templul lui Irod, gândit de Irod în tandem cu marii preoți, sau mă rog, e deja mai mult decât un lăcaș religios. Dar este, pe lângă confuzia asta, este și mercantilism. Deci Iisus, de fapt, intră într-o piață. Și într-o piață în care, ok, nu contează că noi aici nu mai avem chivotul. Că templul ăsta e făcut de un lider politic ca un fel de încercare de a-și cumpăra mântuirea sau reputația în fața evreilor, nu contează asta. Dacă ai venit și vrei să te închini și ai o sete religioasă, uite, avem aici pentru tine animale, bani să ai, avem de toate aici. Și Iisus este absolut înfuriat de asta. Mai ales înainte de a intra în templu, le oferă ucenicilor o lecție obiect. Întâlnește un smochin, caută în el să vadă dacă există vreo promisiune de rod, că smochinul rodește de-a lungul întregului an și nu găsește absolut nimic. Și îl blastămă. Și apoi intră în templu. Și citim mustrarea pe care le-o administrează Iisus după ce îi scoate afară și după ce le interzice să care vase în templu, să aducă, cu alte cuvinte, marfă în templu. Citatul, oare nu este scris? Casa mea va fi numită o casă de rugăciune pentru toate neamurile, dar voi ați făcut din ea o peșteră de tâlhari. Era o peșteră, și nu spune ați făcut din ea din templu o piață de comercianți, o peșteră de tâlhari, un loc în care oamenii sunt furați, înșelați, în care se împarte prada. De ce? Iisus bine citează, această casă trebuia să fie o casă de rugăciune pentru toate neamurile. Deja templul acesta avea o curte separată pentru neamuri. Nu mai era pentru toate neamurile. Era doar pentru ultra-religioși și ipocriți, despre care a vorbit deja, pentru oamenii care puteau să împartă lumea în clase de acces la Dumnezeu. Și confuzia asta combinată cu mercantilismul este scoasă de Iisus la iveală ca o problemă sistemică. Acești oameni scot afară pe cei pe care Dumnezeu vrea să-i bage înăuntru. Locul în care fiecare om care caută pe Dumnezeu din orice neam ar fi trebuit să vină, să fie uimit de Dumnezeu, de ritual, de rugăciune, de pioșenie, este în afara limitelor. Off limits. Nu poți să intri aici pentru că nu ești pur, evreu pur, că nu ești deja cum vrem noi să fii. E foarte interesant ceea ce spui. Dumnezeu ne dă pe mâini o afacere sau afacerea Lui și noi facem din ea afacerea noastră, profitul nostru. Există riscul ăsta. Există riscul ăsta, din nou, să uităm de ce ni s-a făcut ceva, de ce ni s-a făcut favorul. Și Iisus nu ne ascunde harul pe care ne-l face. Nu îl face ucenicilor Lui întâi când spune, ei întreabă, de ce vorbești în pilde? Vouă v-a fost darul să înțelegeți, vouă vi le lămuresc. Noi avem multe haruri ca și oameni care am intrat, am primit invitația, am acceptat, am zis da invitației, cu alte cuvinte, am primit haruri și dacă le ținem acestea în focus, putem evita confuzie și mercantilism și ipocrizie și alte de felul ăsta. Ce este de notat aici? Încă
Deci acest păcat nu este nou, nu a apărut în vremea lui Isus. Maleahi, ultimul profet, îl vede, păcatul acesta al plictiselii, al confuziei, al ce facem aici cu toate jertfele astea în templul ăsta. Eu ce câștig de aici? Ce-mi iese mie de aici și în Maleahi, în capitolul 1, este condamnată plictiseala și confuzia și lăcomia preoților. Și a poporului, înainte de preoți, și a poporului. Aduc jertfe sau, mă rog, vite, animale care sunt rebut. Da, în altă parte tu nu ți le ții, altcuiva nu poți să-i le aduci, dar la Dumnezeu las că merge. Exact asta spune Dumnezeul lui Israel acolo. Un fiu îl cinstește pe tatăl său și un sclav își cinstește stăpânul. Dacă eu sunt tată, unde este cinstea care mi se cuvine? Și dacă sunt stăpân, unde este teama față de mine? Vă spune Domnul oștirilor, vouă, preoților, care disprețuiți numele meu. Deci e un păcat de secole și un păcat generalizat în clasa preoților, a oamenilor care trebuiau să fie gura lui Dumnezeu către popor și gura poporului către Dumnezeu. Și Dumnezeu continuă, voi să spuneți, aveți curajul să spuneți cum ți-am disprețuit noi numele. Și da, Dumnezeu enumeră aici. Voi aduceți orice animal, când eu v-am cerut ce e mai bun, când eu v-am cerut ceva fără pată, fără boală, ce e mai bun, da. Și ce este interesant este că Dumnezeu spune, pentru că voi faceți asta, eu vă aduc aminte ceva ce voi ați uitat. Nu-mi găsesc nicio plăcere în voi, zice Domnul oștirilor, și nu voi accepta niciun dar de mâncare din mâinile voastre, căci de la răsăritul soarelui și până la sfințitul lui, numele meu este mare printre neamuri. Eu sunt lăudat acolo unde mi-am dorit, între toate neamurile. Și în orice loc se arde tămâie în cinstea numelui meu și se aduc daruri de mâncare curate, căci numele meu este mare printre neamuri, zice Domnul oștirilor. Neamurile cărora evreii le construiseră în confuzia lor o curte separată, îl cinsteau pe Dumnezeu la marginea pământului și nu mai aveau în viziunea lui Dumnezeu nevoie să vină la Ierusalim într-un templu în care nu mai era Sfânta Sfintelor așa cum trebuia să fie, în care jertfele erau aduse în zadar pe un altar care nu era dedicat lui Dumnezeu, ci era dedicat puterii politice. De fapt, chiar și în Sfânta Sfintelor lui Solomon, am citit zilele astea, în chivot nu mai era tot ce trebuia să fie. Ritualul de pe vremea lui Solomon era pângărit, era șchiop. Nu așa cum era pe vremea Domnului Isus, era un chivot acolo. Dar în chivot nu mai era tot ce fusese vreodată în chivot. Doar tablele legii. Doar tablele legii mai erau. Nu mai era mana și nu mai era toiagul lui Aron, care era toiagul mărturiei. Mărturiei despre puterea lui Dumnezeu. Astea nu mai erau acolo. De pe vremea lui Solomon, templul este pătat cu politic și este golit încet, încet de mărturia lui Dumnezeu și apoi de chivot și apoi de slava lui Dumnezeu, pentru că Ezechiel vede slava lui Dumnezeu plecând. Plecând. Asta este drama și mai mare. Nu numai că ne pierdem, numai că poporul lui Dumnezeu devine opac la adevărul lui Dumnezeu, îl schimbă, îl elimină, devine opac la gloria lui Dumnezeu, nu mai transmite această glorie, îi împiedici pe alții. Devii o piedică pentru ceea ce Dumnezeu intenționa ca prin tine să fie o binecuvântare și alți oameni să-L cunoască pe Dumnezeu, îi ținem departe. Și exact la tot Domnul Iisus spune, de data asta într-o parabolă, ceea ce aici le spune explicit, acea parabolă cu vierii, în care, iată, gospodarul le dă afacerea lor pe administrare și când stăpânul trimite câte un rob ca să primească roadele cuvenite, las că știm noi ce să facem. Și fie îl respingem, fie îl batem, fie îl nenorocim, îl omorâm și atunci când vine fiul, uite moștenitorul, haide să-l distrugem și ei se condamnă singuri sau Hristos îi condamnă prin această, cum zici tu, acest rezumat de sute de ani. Da. Este o parabolă de câteva pasaje în care adună atitudinea lor, a poporului și a conducătorilor în special, față de Dumnezeu, față de trimișii lui și în special față de Fiul. Și, da, bineînțeles, este și judecată acolo. Ok, ce putem face? Din nou, este un avertisment probabil dintre cele mai serioase pe care le găsim în Evanghelia după Marcu, în celelalte evanghelii, cel mai grav, cel mai apăsător mesaj pe care Iisus, sau pe care putem să-l auzim de la Iisus. Și
ce este important, și probabil că asta este un alt mod în care noi încercăm să facem față atunci când este ceva mai greu și mai dur, este să lăsăm deoparte cuvintele grele sau mustrările, cearta pe care Dumnezeu ne-o administrează și să evităm acele pasaje. Și în timpul nostru devoțional cu Dumnezeu să citim acele promisiuni care, da, eu sunt cel care port de grijă, eu sunt lângă tine, eu te vindec și este adevărat. Și să lăsăm deoparte acele lucruri care nu ne convin, acele lucruri care scot la iveală tocmai tendințele acestea de a face ce vrem noi cu adevărul lui Dumnezeu, cu Dumnezeu însuși, cu planurile Lui și să ne simțim bine. Și în evoluția lor și în evoluția relației dintre Isus și păcatele astea sistemice e un avertisment. Pentru această confuzie pe care o vedem mare și gravă în templu, continuă până la blasfemie. Ajung acești oameni să spună despre Isus că operează în puterea celui rău. Și Isus le spune, blasfemia împotriva Duhului Sfânt, pentru că eu operez în Spiritul Sfânt al lui Dumnezeu. Nu se va ierta nimănui. Confuzia asta care te duce la a confunda pe Dumnezeu cu diavolul și pe diavolul cu Dumnezeu, nu se va ierta niciodată. Când ai ajuns în confuzia ta să fii atât de sigur că știi și de fapt faci switch între adevăr și minciună din vechime, Dumnezeu spusese, vai de cel ce numește binele rău și răul bine. Și Iisus spune, vai de voi, nu vă se va ierta. Și blasfemia finală este când îl acuză pe Iisus de blasfemie și îl ucid. Ei, noi nu am avea acces la a-l ucide pe Iisus sau nu e cazul să vorbim acum de păcate atât de grave, dar confuzia poate fi în continuare păstrată și da, dacă credem că Dumnezeu este aici ca să ne servească pe noi și uităm de scopurile Lui. Ce am vrut însă să spunem? Pentru că ne întrebăm ce poate fi făcut. Este simplu ce poate fi făcut. Ne uităm tot în Evanghelia după Marcu și vedem oameni care au făcut altfel, care n-au desființat cuvântul lui Dumnezeu, ci care au primit cuvântul lui Dumnezeu, care au crezut cuvântul lui Dumnezeu, care au urmat pe Iisus Hristos. Și inclusiv oameni care acum sunt criticați și mustrați de Iisus, inclusiv preoți, inclusiv cărturari, farisei, care ajung, e adevărat, în vremea apostolilor și atunci când ei răspundeau mesajul în Ierusalim, unii dintre ei, probabil că nu toți, dar unii dintre ei, care acum sunt în această categorie, să se mute, să vină în categoria oamenilor care cred. Ei, aceasta, da, este întrebarea cu care am și pornit. Ok, ce putem face? Cum ne putem păzi? Cum putem răspunde la criticile, la mustrarea, la dreptatea pe care Dumnezeu ne-o pune în față și în care nu ne putem descoperi? Ce putem face? Cum putem reveni dacă cumva am luat-o pe lângă, dacă cumva am modificat cuvântul lui Dumnezeu, dacă cumva l-am adaptat pentru nevoile noastre, dacă am fost atât de selectivi încât ceea ce nu ne convenea am lăsat deoparte? Cum putem face ca ascultarea noastră să fie completă? Cum putem aduce cuvântul lui Dumnezeu și să fim fideli lui și când ne este bine și când ne este greu? Evanghelia după Marcu este Evanghelia sau vestea bună a Domnului Iisus Hristos și găsim în ea și vești bune. În timp ce Iisus este confruntat și e nevoit să confrunte păcatele sistemice ale poporului lui Dumnezeu, sunt în jurul lui mulți, nu puțini, poate mult mai mulți decât cei care îl contrariau, oameni care îl ascultă, oameni care îl urmează. Sunt situații în care Iisus pleacă dintr-un loc foarte populat, urcă în barcă și vrea să meargă într-un loc liniștit. Când ajunge acolo, oamenii deja pe jos ocoliseră lacul și îl așteptau. Mulțimi de oameni pe care este nevoit, mii de oameni pe care e nevoit să-i hrănească în mod miraculos. Și da, unii îl caută pentru pâinea aceea, dar alții, spune Scriptura, îl căutau pentru cuvintele lui, căutau învățătura lui, căutau prezența lui, vreau să fie cu el. Oameni care, în timp ce căutau să le fie împlinită o nevoie, denotă o credință pe care Iisus o evidențiază. Steinhardt numește astfel de momente mirările Mântuitorului și este acea femeie de origine sirofeniciană care vine la Iisus și îi spune cu o nevoie. Cu o nevoie, da, vine cu o nevoie și Iisus cumva face un pic de pase
cu ea, nu intră, nu zice, ok, locul ei. abia am așteptat să fac încă un miracol. Îi spune, nu poți să iei, dacă o să găsesc, nu poți să iei pâinea de la copii și să o arunci cățeilor. Și ea spune, da, dar și căței beneficiază de fermenturi și lor le rămân resturi de la masă. Și Iisus este uimit de credința ei. Deci sunt mulțimi de oameni care aleargă după el, sunt oameni care vin și spun, unul dintre conducătorii sinagogii, deci un lider religios, cum ai spus, atunci vine și spune, fetița mea este pe moarte, vino și puneți mâinile peste ea ca să fie vindecată și să trăiască. Nu-i pune la îndoială puterea, ci apelează la puterea lui. Crede că are aceste prerogative de a reda viața și în felul ăsta recunoaște că El este Dumnezeu. Și în timp ce merge să vindece pe această fetiță o altă femeie care știa că nu are dreptul să fie în mulțime, avea hemoragie, nu avea voie să se apropie de nimeni, vine și se atinge de rabin și este vindecată de puterea lui Dumnezeu care iese din Hristos și are curajul să mărturisească asta și sunt atâtea circumstanțe și pozitive în care oamenii vin, beneficiază de Hristos, de vindecarea sau iertarea păcatelor, cum e în cazul paraliticului și vindecare și în unele situații Iisus spune chiar îi oprește să mărturisească asta mai departe, să îi facă reclamă mai departe. Deci undeva în timp ce se confruntă cu păcate sistemice, Iisus este bucurat și noi ne bucurăm să vedem că este recunoscut, este iubit, este căutat, urmat. Un exemplu care mi-a venit în minte în timp ce spuneai celelalte care sunt în Evanghelia după Marcu, și acesta este mai detaliat în altă Evanghelie, dar care ilustrează acest răspuns adecvat al omului atunci când beneficiază de împlinirea unei nevoi, de un strigăt de disperare sau strigătul de disperare care este auzit de Hristos și nevoia aceea este alinată. Mă gândeam la Maria, în alte Evanghelii nu este de menționat numele, dar cred că în cea din Ioan este menționată. După învierea lui Lazar, după învierea fratelui ei, în acea ultimă seară înainte ca Iisus să plece din casa lor, cum mergea în Betania și să fie arestat, aduce acel vas și e vasul valoros care conținea acel parfum care costa foarte mult, 300 de lei în vremea respectivă, 300 de zile de muncă, deci un an de zile de muncă și care îl revarsă din prea plinul recunoștinței ei pe Hristos. Și Iisus spune, după ce îi liniștește critica ucenicilor, a făcut un lucru frumos, este pentru înmormântarea mea, este singura care a făcut și va face așa ceva și gestul ei va fi auzit până la marginile pământului și este contrast cu ceea ce am citat din Maleahi, când oamenii, în ciuda ceea ce beneficiau din bunătatea lui Dumnezeu, veneau cu rebuturi, veneau cu lucruri care mie nu-mi trebuie, care sunt neimportante. Femeia aceasta înțelege și răspunde adecvat, dând ceva care sparge tiparele noastre de gândire naturale. Cum se poate risipi așa ceva? Cum să fie atât de extravagant pentru Dumnezeu? Când Dumnezeu face ceva extravagant pentru noi, noi răspundem cu pipeta. Când învățăm ceva să dăm și noi mult, ajungem să înțelegem, de fapt, ceea ce a făcut Dumnezeu și ce vrea Dumnezeu de la noi. Cred că generația noastră are o provocare imensă și mă refer la generația noastră de aici, din România, dintr-o țară afluentă. Poate că nu ni se pare săracă, dar trebuie doar să ne uităm la restul lumii, la Africa și la Asia și America de Sud, ca să vedem diferența de locuințe și salarii, mașini și alte conforturi. Cred că generația noastră e într-un risc. E într-un risc mare de a nu înțelege bine ce să facă cu orele libere, cu resursele multe pe care Dumnezeu îi le-a dat, cu inteligența și accesul la educație și accesul la informație
cultura pe care o are, există un risc și cred că merită să ne întrebăm dacă există weekend. Nu în toate țările există weekend și eu am trăit 16 ani într-un regim în care nu exista duminica. Duminica se făceau depășirile de plan, orele suplimentare cu care era cinstit partidul și zeul partidului. Noi avem weekend. Cui îi este dedicat? Cât culege Dumnezeu și scopurile Lui care au de-a face cu oamenii din weekendul meu și am casă și am o mașină și am salariu și am sănătate. Cât culege Dumnezeu, cât culege Dumnezeu în scopul Lui de a atrage pe oameni la El și cred că asta e provocarea cea mai mare cu care putem pleca din mesajul de astăzi. Au fost oameni care au alergat după El, au fost oameni care i-au ieșit în fața lui Hristos oriunde s-a întors și l-au surprins cu zelul, cu bucuria, cu credința. Și au fost oameni care i-au adus lui Dumnezeu confuzia și disprețul și în cele din urmă moartea. Da, suntem la final. Vom continua în Biserica în Casă. Nu sunt lucruri ușoare, nu sunt lucruri simple și din motivul neputinței noastre, neputinței de a vedea acest lucru, de a ne recunoaște și de a ne pune întrebările esențiale. Cum contribuim noi la gloria lui Dumnezeu, la răspândirea cuvântului Lui, la a trăi fidel cuvântul Lui și cât sau cum putem să respingem acest cuvânt prin necredința noastră, prin indiferența noastră, poate și dacă îl credem, dar nu îl credem suficient sau nu luăm atât de mult în serios. Cum putem introduce planurile noastre în planurile lui Dumnezeu? Cât de mult din ce trăim noi reflectă ceva din împlinirea planului lui Dumnezeu. Pe lângă nevoile noastre și grija față de familie, suntem responsabili înaintea lui Dumnezeu. Acestea fac parte din planul lui Dumnezeu. Trebuie să avem grijă de noi, de familiile noastre, trebuie să muncim, trebuie să cultivăm, trebuie să învățăm, să facem multe lucruri. Cât din ele sau cum aceste lucruri reflectă împlinirea cuvântului lui Dumnezeu dincolo de împlinirea mea, dincolo de nevoile mele. Cât de mult din acest plan ca Dumnezeu să-și aibă fii și fiice la glorie, în împărăția Lui. Nu numai din cei apropiați nouă, ci până la marginile pământului. Cât din acest plan se împlinește prin ceea ce fac eu. Direct, contribui direct sau indirect. Rămâne să explorăm, rămâne să ne analizăm serios în cadrul Bisericii în Casă și fiecare individual și ca Biserică în Casă și ca biserica noastră întreagă. Să ne aliniem tot mai mult, să ne descoperim slăbiciunile, golurile, punctele de orbire și să devenim vii și fideli împlinirii cuvântului lui Dumnezeu. Doamne ajută! Așadar, l-am urmărit pe Iisus într-o poziție mai puțin obișnuită poate pentru noi. Acela de judecător, acela de cel care cercetează, cel care mustră, cel care atinge, cel care îndreaptă, cel care vrea să răscumpere poporul lui Dumnezeu din propria orbire, din planurile personale, din afacerile personale, din modul în care am desfințat, am deformat, am pervertit cuvântul lui Dumnezeu doar în folosul nostru sau numai pentru binele nostru. Viața noastră este un echilibru între ce facem pentru a-L cinsti pe Dumnezeu îngrijindu-ne pe noi și familia noastră și ce facem pentru a împlini planurile Lui care trec dincolo de noi. Și lucrul acesta nu este simplu. Echilibrul acesta nu este simplu. Nu este simplu nici să avem echilibru între ce dăm pentru muncă și ce dăm pentru familie. Aceasta este una poate și mai dificilă, aceea ca întreaga familie, întreaga biserică să facem echilibru între planurile noastre care vin de la Dumnezeu și planul lui Dumnezeu în care noi ar trebui să ne aliniem și să investim. Dar suntem poporul lui Dumnezeu și acest lucru este prioritar pentru noi. Va trebui să ne analizăm și o să facem asta în cadrul Bisericii în Casă, atât individual cât și ca și comunitate. Ce facem și ce putem face mai bine, ce facem care nu este așa de bine și ne focalizăm pe noi și ce putem face mai bine să fim acei urmași, acei copii al lui Dumnezeu care îl cinstesc, care dăruiesc, care vin înapoi și oferă această
acest har care ne-a fost dat, dar îl oferim pentru ca numele Lui Dumnezeu să fie cunoscut. Și în acest context al situației prin care trecem, aș vrea să vă invit, pe lângă această analiză și muncă în cadrul bisericii în casă, să ne rugăm. Dacă nu ne putem vedea încă fizic sau ne vedem mai rar, aș vrea să ne rugăm pentru momentul în care putem veni, în momentul în care putem fi protejați și în momentul în care numele Lui Dumnezeu să nu fie ridiculizat și respins din cauza noastră. Am vrea să fim oameni înțelepți și oameni care țin unii la alții și țin la numele Lui Dumnezeu pentru ceea ce ne așteaptă. Pentru lunile acestea în care am intrat, odată cu începutul școlii, posibilitatea, poate chiar probabilitatea ca virusul să răspândească este mare sau sunt mari. Și de aceea aș vrea să ne rugăm ca acest lucru să nu se întâmple. Aș vrea să ne rugăm ca noi, copiii noștri, părinții noștri, comunitatea în care suntem, să fim oameni înțelepți. Să ne protejăm, dar să mergem cu încredere și să facem lucrurile cu încredere. Aș vrea să ne rugăm pentru cei care au trecut sau vor trece prin infectarea aceasta cu COVID, cu SARS-CoV-2. Aș vrea să ne rugăm pentru protecție, pentru reușită. Aș vrea să ne uităm la alții care au suferit, alții care au pierdut pe cineva drag, nu neapărat datorită virusului și din alte motive. Am vrea să fim aproape de ei. Am vrea să simțim cu ceea ce se întâmplă acum între noi și în țară. Am vrea să fim oamenii aceia care au un cuvânt de spus, au o faptă bună de făcut și au o speranță pe care o pot pune și altora care și-au pierdut speranța. Aș vrea să ne rugăm pentru acest lucru. Și în acest context am vrea să vedem, să analizăm aceste luni care ne așteaptă, septembrie, octombrie, poate și mai încolo, noiembrie, dar să vedem cum mergem și să putem pregăti comunitatea pentru întâlnire și aici și transmisie online. Muncim la aceasta și acesta este un alt motiv de rugăciune. Am vrea să adunăm toate echipamentele necesare pentru a putea transmite live și de a fi un număr, atât cât ne vor permite sălile, facilitățile noastre, să fim un număr de oameni și înăuntru, cu trupă, nu mai mult decât ceea ce este legal, și să transmitem și online. Aș vrea să ne rugăm pentru lucrul acesta. Aș vrea să putem mijloci pentru țară, pentru părinți, bunici, elevi, pentru profesori în această perioadă. Am vrea să fim aproape de cei care suferă, am vrea să fim aproape de cei care au resurse, au entuziasm ca să facem ceea ce vrea Dumnezeu. Vă invit să ne rugăm și să trăim cu Dumnezeul nostru în fiecare zi, înțelept, cu protecție, dar și cu speranță. Haideți să-L binecuvântăm pe El. Doamne, Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumim că ești Dumnezeu mare, ești Dumnezeu bun, ești Cel care ți-ai trimis Fiul să vină la noi. Nu mai suntem singuri, suntem parte din familia Ta, El este Domnul nostru. Ne-a orientat, ne-a iertat, ne-a curățit, ne-a făcut oameni noi, suntem fii și fiice de Dumnezeu și avem relație permanentă cu Tine. Vrem să Te urmăm, Doamne, și această urmare înseamnă fidelitate față de adevărul Tău, înseamnă să luăm și să facem acele lucruri care uneori ne sunt dificile și nu am vrea să le facem, care aduce și scoate la iveală, Doamne, poate ce este mai rău din noi, dar avem singura speranță, singura șansă să venim la Tine și aceste lucruri să fie iertate și avem apoi putere, Doamne, de a le schimba. Am vrea să trăim frumos pentru Tine și mai ales în perioada aceasta în care, Doamne, da, nu ne putem vedea așa cum ne-am dori și am vrea să facem pașii și să îndeplinim etapele încât să putem fi în siguranță. Am vrea să Te cinstim pe Tine prin sănătatea noastră, prin înțelepciunea noastră, Doamne, prin munca noastră, prin echilibrul nostru, prin implicarea și investirea în împărăția Ta. Am vrea, Doamne, să binecuvintezi pe toți copiii noștri care au început școala, să binecuvintezi părinții, să binecuvintezi bunicii și să ne protejezi, să binecuvintezi profesorii, Doamne, să binecuvintezi conducerea țării, să binecuvintezi, Doamne, alegerile și oamenii care vor conduce și dă-ne înțelepciune să alegem oameni, Doamne, care iubesc adevărul și care fac ceea ce este drept. Doamne, îți mulțumim, suntem în mâna Ta și noi și biserica Ta și biserica din întreaga lume și lumea aceasta. Și noi vrem, Doamne, să cinstim numele Tău și când este bine și când este greu. În numele Domnului Iisus. Amin.